Și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne jucăm Find the Stickman. Da, trebuie să găsim Stickman și da, colecte-mi bine, te-am colectat. Ok, nice. Ce ești tu? Cine ești tu? You are famous. Ok, noi trebuie să... Vreau să ajung sus. Bă, lasă-mă să ajung sus. Wow! Nu-i nimic sus. Ok, nice. Perfect. Nu-i nimic sus. Unde este? Hai să mai... Benjiner, what the fuck? Haide, vreau să găsesc stick... What the... Ce stickman e ăsta? Da. Snow. Ce se întâmplă? Sunt în lumea Snow. Ce am în Snow? E Snow. Wow, uite o scară. Cine a văzut scara asta? Ok. Am căzut. Nu. Ok, da. Și cum ajungem înapoi acasă, gen? Ce stickman e ăsta? Sau e un stickman? Bă, săracul stickman, e înghețat. Ok. Moș Crăciun stickman. Yeah. Moș Crăciun cu petite albe a venit de prin... Punem pariu că e un stickman aici. Nu e, fuck. Uite, iarăși, Snowman Stickman. Snowman Stickman. Pot să merg aici? Ok. Yeah, well, dăm Stickman. Make a friend to get me Stickman. Fuck you. Ok. Ce? Păi ce acolo? Mamă, ce munte mare. E mai mare muntele decât gen, da. Pentru că, da. Ok. Da, nu prea am găsit multe chestii aici. Deci plec înapoi acasă. Acasă la mine, gen. Bă, cum ajung acasă? Vreau să ajung acasă! Help! Ok, revin când pot să ies acasă. Ok. Puteam să intru aici. Ok, gata. Am venit înapoi. Ei. Danger, do not enter. Lasă-mă să intru. Răule. Ok. Am fost... Păi, dar vreau să mă teleportez altundeva. Hopa, ce e aici? Uii! Vulcanul. Bă, unde sunt? E prea întuneric. Nu înțeleg nimic. Ok. Ce e aici? Lasă-mă. 2. De ce scrie 2? Wow, ok. Bă, dar nu e niciun stickman aici. Opa. Gen, chiar nu e nimica. Uii! Hai că ui dacă găsesc un stickman în lavă, gen, da. Uite un stickman, ce faci? Ăsta vinde limonadă. What? You found lemonade stickman. Bine. Ok, nu prea mai este niciun stickman pe aici. Nice. Cum ajung? Gata. Vulcanul Spawn Island. Ok. Ce-i în casa asta? Bună. Cine este cu ochelari? Gen... You found a rending... What? Ia, ce-i în gunoi? Bă! What the... Ce... Ok, cel mai random stickman gen.
Și cum ajung sus? Vreau să ajung sus. Hai că poți dacă e. Ce e aici? Ești un tablou fals. Poți să intru în tine, de fapt. Recunoaște. Fac. Nu pot să intru în tine. Aha. Ok? Da, ce e aici pe muntele ăsta? Cum merg pe munte? Fac asta. Ok. Băi, nu știu pe unde să merg. Că nu găsesc. Ce e aici? Suntem în garaj. Sau... Bă, ce... Bă, Stickman. Ok, nu e nimic aia. Ce facem? Că gen nu știu. Opa, ce-am găsit aici? Ce? You found 5 yellow buttons at Roman Island. Lasă-mă în pace. Fuck. Ce nu știu pe unde să merg. Da, cam atât a fost cu acest episod, gen, pentru că nu știu pe unde să merg. Am mers cam prin toate lumi. Peste tot unde am putut am mers, gen. Adică nu prea am găsit alte lumi. Știu că sunt multe, gen. Adică nu știu câte sunt, dar, gen, sunt multicele. Dacă mă a fost cu acest episod, pa.